Țiveco România este liderul caselor de software autohtone și unul dintre integratorii de soluții IT de succes din Europa Centrală și de Est. Compania asigură dezvoltarea și exportul de aplicații și proiecte de consultanță cu valoare adăugată ridicată către organizații private și publice din țările Comunității Europene, ale Orientului Mijlociu, Africii de Nord și spațiului comunităților statelor independente. Povestea începe în 1992, când vorbim de apariția în România a pionierilor în domeniul tehnologiei informației. La început, echipa număra nu mai mult de 5 oameni. Acum sunt peste 1000 de specialiști, pentru care expansiune este cuvântul de ordine. Unul dintre primele proiecte de anvergură a început în 1998 și a vizat informatizarea administrației porturilor maritime Constanța. Au urmat programele e-learning, e-health, e-business, aplicații concepute pentru sistemul educațional și cel de sănătate sau pentru firme private. Acestea flexibilizează și eficientizează gestiunea documentelor, fluxurile de lucru, planificarea și comunicarea în organizații. În toamna lui 2009, Comisia Europeană a început să folosească serviciile concepute de specialiștii români. Societatea a crescut treptat și s-a impus pe o piață dominată de producătorii externi, puternici și cu tradiție. Politica pașilor mărunți a dat rezultate. În prezent este certificată ISO 9001 pe 2008 de una dintre primele 5 companii de audit din lume. Firma dezvoltă parteneriate cu cei mai mari producători de software și hardware, Intel, Hewlett-Packard, IBM, Oracle, Microsoft. De-a lungul celor 19 ani de existență, echipa Siveco a fost recompensată cu peste 125 de premii interne și internaționale. Ce înseamnă acestea pe cartea de vizită, vă spunem în câteva momente. Unul dintre proiectele de referință de pe piața autohtonă rămâne sistemul educațional informatizat, prin care s-a făcut începând cu 2001 repartizarea elevilor în licee și cu 2003 afișarea rezultatelor la bacalaureat. Și pentru că tot vorbim despre educație, știați că lecțiile de geografie, istorie, chimie, matematică pot fi combinate? Prin programa opțională Învățare pentru Societatea Cunoașterii, elevii din licee pot să îmbine informații din mai multe domenii într-o manieră plăcută și interesantă, care să dezvolte gândirea analitică și creativitatea. Eforturile echipei Siveco România de a pune bazele educației viitorului continuă la EduVision 2020, o conferință internațională care va avea loc la București săptămâna aceasta.